Proverbele, capitolul 23. Dacă stai la masă la unul din cei mari, ia seama ce ai dinainte. Pune-ți un cuțit în gât dacă ești prea lacom. Nu poftim mâncărurile lui alese, căci sunt o hrană înșelătoare. Nu te chinui ca să te îmbogățești. Nu-ți pune priceperea în aceasta. Abia ți-ai aruncat ochii spre ea și nu mai este. Căci bogăția își face aripi și ca vulturul își ia zborul spre ceruri. Nu mânca pâinea celui pismaș și nu pofti mâncărurile lui alese, căci el este ca unul care își face socotările în suflet. Mănâncă și bea, îți va zice el, dar inima lui nu este cu tine. Bucata pe care ai mâncat-o o vei vărsa și cuvintele plăcute pe care le vei spune sunt pierdute. Nu vorbi la urechea celui nebun, căci el nesocotește cuvintele tale înțelepte. Nu muta hotarul văduvei și nu intra în ogorul orfanilor, căci răzbunătorul lor este puternic, el le va apăra pricina împotriva ta. Deschide-ți inima la învățătură și urechile la cuvintele științei. Nu curța copilul de mustrare, căci dacă îl vei lovi cu nuiaua, nu va muri. Lovindu-l cu nuiaua, îi scoți sufletul din locuința morților. Fiule, dacă îți va fi inima înțeleaptă, inima mea se va bucura și lăuntrul meu se va veseli când buzele tale vor spune ce este bine. Să nu-ți pismuiască inima pe cei păcătoși, ci să aibă totdeauna frică de Domnul, căci este o răsplată și nu ți se va tăia nădejdea. Ascultă, fiule, și fii înțelept. Îndreaptă-ți inima pe calea cea dreaptă. Nu fii pentru cei ce beau vin, nici pentru cei ce se îmbuibează cu carne, căci bețivul și cel ce se dă la îmbuibare sărăcesc și ațipirea te face să porți zdrențe. Ascultă pe tatăl tău care te-a născut și nu ne socoti pe mama ta când a îmbătrânit. Cumpără adevărul și nu-l vinde, înțelepciunea, învățătura și priceperea. Tatăl celui neprihănit se veselește și cel ce dă naștere unui înțelept se bucură. Să se bucure tatăl tău și mama ta, să se veselească cea care te-a născut. Fiule, dă-mi inima ta și să găsească plăcere ochii tăi în căile mele, căci curva este o groapă adâncă și străina o fântână strâmtă. Ea pândește ca un hoț și mărește între oameni numărul celor stricați. Ale cui sunt vaietele, ale cui sunt oftările, ale cui sunt neînțelegerile, ale cui sunt plângerile, ale cui sunt rănirile fără pricină, ai cui sunt ochii roșii, ale celor care întârzie la vin și se duc să golească paharul cu vin amestecat. Nu te uita la vin când curge roș și face mărgăritare în pahar, el alunecă ușor, dar pe urmă, ca un șarpe mușcă și înțeapă ca un basilisc. Ochii ți se vor uita după femeile altora și inima îți va vorbi prostii. Vei fi ca un om culcat în mijlocul mării, ca un om culcat pe vârful unui catarg. M-a lovit, dar nu mă doare. M-a bătut, dar nu simt nimic. Când mă voi trezi? Mai vreau vin. Psalmul 111. Lăudați pe Domnul. Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea, în tovărșia oamenilor fără prihană și în adunare. Mari sunt lucrările Domnului, cercetate de toți cei ce le iubesc. Strălucire și măreție este lucrarea lui și dreptatea lui ține în veci. El a lăsat o aducere aminte a minunilor lui. Domnul este îndurător și milostiv. El a dat hrană celor ce se tem de el. El își aduce aminte pururea de legământul lui. El a arătat poporului său puterea lucrărilor lui, căci le-a dat moștenirea neamurilor. Lucrările mâinilor lui sunt credincioșie și dreptate. Toate poruncile lui sunt adevărate, întărite pentru veșnicie, făcute cu credincioșie și neprihănire. A trimis poporului său izbăvirea, a așezat legământul său în veci. Numele lui este sfânt și înfricoșat. Frica Domnului este începutul înțelepciunii. Tot cei ce o păzesc au o minte sănătoasă și slava lui ține în veci. Psalmul 112. Lăudați pe Domnul! Ferice de omul care se teme de Domnul și care are o mare plăcere pentru poruncile lui. Sămânța lui va fi puternică pe pământ. Neamul oamenilor fără prihană va fi binecuvântat. El are în casă bogăție și belșug
și neprihănirea lui dăinuiește în veci. Celui fără prihană îi răsare o lumină în întuneric. El este milostiv, îndurător și drept. Ce bine îi merge omului care face milă și împrumută pe altul și care își rânduiește faptele după dreptate, căci el nu se clatină niciodată. Pomenirea celui neprihănit ține în veci. El nu se teme de vești rele, ci inima lui este tare, încrezătoare în Domnul. Inima îi este mângâiată, n-are nicio teamă, până ce își vede împlinită dorința față de potrivnicii lui. El este darnic, dă celor lipsiți, milostenia lui ține în veci, capul îi se înalță cu slavă, cel rău vede lucrul acesta și se mânie, scrâșnește din dinți și se topește. Poftele celor răi rămân neîmplinite. Psalmul 113. Lăudați pe Domnul! Robii Domnului, lăudați, lăudați numele Domnului! Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac! De la răsăritul soarelui până la apusul lui, fie numele Domnului lăudat! Domnul este înălțat mai presus de toate neamurile, slava lui este mai presus de ceruri. Cine este ca Domnul Dumnezeul nostru, care locuiește atât de sus? El își pleacă privirile să vadă ce se face în ceruri și pe pământ. El ridică pe sărac din țărână, înalță pe cel lipsit din gunoi, ca să-i facă să-și stadă împreună cu cei mari, cu mai mari poporului său. El dă o casă celei ce era stearpă, face din ea o mamă veselă în mijlocul copiilor ei. Lăudați pe Domnul! Psalmul 114. Când a ieșit Israel din Egipt, când a plecat casa lui Iacov de la un popor străin, Iuda a ajuns locașul lui cel sfânt și Israel stăpânirea lui. Marea a văzut lucrul acesta și a fugit. Iordanul s-a întors înapoi, munții au sărit ca niște berbeci și dealurile ca niște miei. Ce ai tu, mare, de fugi, și tu, Iordanule, de te întorci înapoi? Ce aveți, munților, de săltați ca niște berbeci și voi, dealurilor, ca niște miei? Da, cutremură-te, pământule, înaintea Domnului, înaintea Dumnezeului lui Iacov, care preface stânca în iaz și cremenea în izvor de ape. Psalmul 115. Nu nouă, Doamne, nu nouă, ci numelui Tău de slavă pentru bunătatea Ta, pentru credincioșia Ta. Pentru ce să zică neamurile, unde este Dumnezeul lor? Dumnezeul nostru este în cer, El face tot ce vrea. Idolii lor sunt argint și aur făcuți de mâini omenești. Au gură, dar nu vorbesc. Au ochi, dar nu văd. Au urechi, dar n-aud. Au nas, dar nu miroase. Au mâini, dar nu pipăie. Picioare, dar nu merg. Nu scot niciun sunet din gâtlejul lor. Ca ei sunt cei ce-i fac, toți cei se încred în ei. Israele, încrede-te în Domnul. El este ajutorul și scutul lor. Casa lui Aaron, încrede-te în Domnul. El este ajutorul și scutul lor. Cei ce vă temeți de Domnul, încredeți-vă în Domnul. El este ajutorul și scutul lor. Domnul își aduce aminte de voi. El va binecuvânta. Va binecuvânta casa lui Israel. Va binecuvânta casa lui Aaron. Va binecuvânta pe cei ce se tem de Domnul, pe cei mici și pe cei mari. Domnul să vă mulțească tot mai mult pe voi și pe copiii voștri. Fiți binecuvântați de Domnul care a făcut cerurile și pământul. Cerurile sunt ale Domnului, dar pământul l-a dat fiilor oamenilor. Nu morții laudă pe Domnul și nici vreunul din cei ce se pogoară în locul tăcerii, ci noi vom binecuvânta pe Domnul de acum și până în veac. Lăudați pe Domnul!